Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi, duminică 12, mulți își ling rănile după sell-off-ul puternic de vineri. Ieri, adică vineri, alaltă ieri, s-a vândut așa puternic pe Wall Street încât din capitalizarea bursieră totală a indicelui S&P au dispărut 2 trilioane de dolari. Adică acțiunile valorează, companiile valorează cu 2 trilioane de dolari mai puțin. Același lucru s-a întâmplat și pe piața cripto, unde căderile au fost mult mai dramatice, în afară de Bitcoin care a căzut cu 10%, restul au căzut între 15 și 30%, mai ales altcoin-urile. De ce? Despre piața cripto voi face un video separat pe care o să-l pun tot astăzi, mai pe seară, referitor la lichidarea de 20 de miliarde de dolari. Dar să revenim la acțiuni. Ce s-a întâmplat vineri și a determinat acest sell-off pe piață? Păi, întâi joi, Departamentul Comerțului din China a anunțat că vor fi necesare niște licențe mult mai complicate pentru a putea exporta metale rare din China în Uniunea Europeană sau în Statele Unite sau în orice altă țară. Mai mult chiar au spus că dacă exporți materii rare care au fost extrase și rafinate cu tehnologie chineză, vei avea nevoie de o licență. Și în plus, dacă cumva ai de gând să folosești orice fel de tehnologie, inclusiv aia de fabrica magneți, chinezească, pentru a exporta magneți sau altceva și ai folosi în industria de apărare, vei primi un răspuns negativ. Trebuie să știți că la capitolul metale rare, China domină piața pentru că acolo la granița cu Mongolia extrage, rafinează, e adevărat să poluează înfiorător zona respectivă și deține 70% din piața de metale rare. Metalele rare, astea rare sunt necesare atât în producerea de baterii, cât mai ales în producerea de microprocesoare. TSM-ul taiwanez nu poate să le producă fără metalele rare care vin din China. Trump s-a enervat și vineri a anunțat că pentru că statul chinez încearcă să țină lumea captivă din cauza faptului că el deține 70% din piață, el o să reacționeze și le pune 100% tarife în plus față de ce e acum pentru toate importurile care vin din China în Statele Unite. În același timp e foarte supărat și a spus că s-ar putea nici măcar să nu se mai întâlnească cu președintele Xi. În urma acestui anunț, piața americană a scăzut brusc, mai ales după închiderea pieței. Trebuie să știți că indicele Nasdaq și indicele S&P, care au căzut 3%, aproape 3% în timpul ședinței normale, în ultima oră când futures-urile încă merg, au mai căzut 1%. Astfel, indicele S&P, futures-ul pe S&P, care era la 6780 vineri de dimineață, a închis vineri la ora 12 ora României la nivelul de 6550, căzând 225 de puncte. Mai rău, Nasdaq cu futures-ul pe Nasdaq a pierdut 1000 de puncte, adică peste 4%, la fel peste 1000 de puncte a pierdut și futures-ul pe Dow Jones. Deci, nu știm cum va deschide bursa în această seară, s-ar putea să avem un rebound tehnic la deschidere, dar s-ar putea sell-off-ul să continue. Nu e nicio nenorocire.
am crescut atât de mult încât și dacă am mai avea acum o cădere de 500 de puncte, adică de aproape 10% pe S&P, n-ar fi nicio problemă pentru că am fi la nivel de 6.000 și oricum am fi mai sus decât am început anul la 5.800. Drept urmare, cine a fost cel mai afectat? În primul rând, firmele de la inteligența artificială. Dar tot în același timp, firmele care prelucrează metale rare, care fac baterii și așa mai departe, au crescut pentru că prețurile vor urca. Se pune problema că o criză de metale rare, o criză de magneți, o criză de litiu, de cobalt și așa mai departe, o să ducă la o scumpire a prețurilor la produsele finite, adică la microprocesoare, la produsele finite de la Nvidia și așa mai departe. Trump a mai spus ceva, că el blochează orice fel de export de software sau de microprocesoare de ultimă generație către China. Din războiul ăsta prea multe lucruri bune nu poate să iasă. Pe de altă parte, piața, chiar dacă a făcut o corecție de 4%, trebuie să știți că e obișnuită cu domnul Trump. Deja după un an de mandat am aflat că tarifele astea se pun, după aia se retrag. La urma urmei, Trump le-a amenințat cu tarifele de la 1 noiembrie, dar până 1 noiembrie mai e mult și bine. Și s-ar putea domnul Trump să răzgândească de mai multe ori. Mai ales că la sfârșitul lunii, normal, în Coreea ar trebui să întâlnească cu președintele Xi. Să vedem cum a reacționat China astăzi, după ce a aflat că domnul Trump a răspuns cu amenințarea unor tarife de 100% și interzicerea exportului de software. China a apărat duminică noile sale controale la export pentru pământuri rare, metale rare, cum vreți să le numiți, ca o măsură legitimă în dreptul internațional, respingând acuzațiile SUA de constrângere economică, după ce Washingtonul a anunțat tarife represive ample și restricții la export. Ministerul Comerțului din China a declarat că măsurile emise pe 9 octombrie fac parte din efortul Beijingului de a-și consolida sistemul de control al exporturilor și de a proteja, între ghilimele, mai bine pacea mondială și stabilitatea regională. Un fel de bla bla, pentru că, în realitate, chinezii își continuă și ei cum pot războiul pe care, evident, l-a început Trump. În contextul a ceea ce a descris drept un mediu global de securitate turbulent. Cuvintele astea la chinezi nu-s prea plăcute. Eu v-am citat în declarația Ministerului Comerțului al Republicii Populare Chineze. Măsurile care acoperă acum nu doar materialele de pământuri rare, ci și proprietatea intelectuală și tehnologiile aferente, au fost anunțate cu doar câteva săptămâni înainte de o posibilă întâlnire între președintele american Donald Trump și președintele chinez Xi Jinping. Ce mai zice, citesc din nou din Ministerul Comerțului? Aceste controale nu constituie interdicții de export. Adică, naiba, dacă tot ne-am poluat țara și am extras, vrem să le și vindem. Cererile care îndeplinesc cerințele vor fi aprobate. De cine? De Partidul Comunist. Dacă vrea partidul să le aprobe, bine, dacă nu, nu. A declarat asta un purtător de cuvânt al Ministerului Comerțului. Iar citez, China a evaluat pe deplin potențialul impact al acestor măsuri asupra lanțului de aprovizionare și este încrezătoare că impactul va fi foarte limitat. Păi și dacă ar fi limitat, impactul va fi acolo unde guvernul chinez dorește. Ai ceva cu Nvidia și cu Jensen-Hua? Restricționezi metalele rare necesare la microprocesoarele Nvidia. Ai ceva cu Apple? Faci asta la Apple.
Noile restricții ale Beijingului impun de asemenea ca entitățile străine să obțină o licență pentru a exporta produse care conțin peste 0,1% pământuri, metale rare provenite din China sau care sunt fabricate folosind tehnologia chineză de extracție, rafinare, fabricare de magneți sau reciclare. Păi ca toate tehnologiile pentru materii rare vin de la chinezi, că până una alta doar ei le extrag. Ei au început că nimeni n-a vrut, nu că n-ar fi vrut să dezvolte tehnologie, dar Occidentul a zis lasă să-și polueze chinezii țara, că noi luăm metalele rare, ne facem treaba, punem microchipurile în mașini și asta e. Știți bine că în pandemie, când China s-a blocat, am avut milioane de mașini la Mercedes, la Volkswagen, peste tot, la General Motors, care stăteau pentru că le lipsea chipul ăla care conduce tot calculatorul mașinii, le lipsea chipul și erau noi nouțe, terminate, stăteau în parcările din față. Și timp de vreo 2 luni de zile a fost o criză de mașini noi. Cererile pentru articolele care ar putea fi utilizate în arme sau în alte scopuri militare, citesc din nou, vor fi respinse. Opa! Deci, păi avioanele F-35 fără metale rare nu pot fi produse. E adevărat, e o bucățică mică din avion, dar e esențială. Adică toate microprocesoarele alea de la F-35 au nevoie de metale rare. La scurt timp după ce Beijingul a înăsprit controalele la export pentru metale rare, Camera de Comerț a Uniunii Europene în China, că au intervenit și europeni, a raportat o acumulare de cereri de licență de export în așteptarea aprobării, afirmând că noile restricții adaugă un plus de complexitate lanțurilor globale de aprovizionare cu metale rare. Analize să tot fac. Acum trebuie să vă gândiți că toate analizele astea, ce s-ar putea întâmpla, depind de Trump. Trump poate să bată palma, să ne spună gata, m-am înțeles, e băiat bun Xi. Xi pe semne dorește mai multă tehnologie americană care să vină la el. Nu numai problema cu TikTok-ul, pentru că Trump a pus întâlnirea asta pe care o să o aibă cu Xi, a pus-o efectiv legată esențial de afacerea TikTok-ului în America. Și chinezii până la urmă au spus nu închidem TikTok-ul în America, rămânem cu 20% și o să vă vindem restul de acțiuni către entități americane. Acum să vedem ce face Trump cu noile tarife de 100% pentru importurile din China, care sunt peste tarifa actuală și pe care amenință să le pună de la 1 noiembrie. Dar știți bine că noi am mai avut tarife de 145%, am mai avut tarife și la europeni, am avut Liberation Day și după aia Trump a venit și a zis le amân. Și la anunțul le amân, bursa a crescut 12%. Se va întâmpla din nou? E dispusă piața, sunt dispuși și investitorii la acest sus-jos pe baza declarațiilor lui Trump? Pe de altă parte, dacă ne uităm, domnul Trump atât în piața cripto cât și în piața de acțiuni și familia dânsului au câștigat frumos 2 miliarde de la începutul anului, vor plăti și impozite pe câștigurile astea, numai că Trump n-a câștigat toată viața 2 miliarde, cum a câștigat anul ăsta. Și atunci se pune problema, nu cumva avem de-a face cu un președinte care manipulează piețele financiare? Cine le poate manipula mai bine? Dacă înainte îl acuzam pe Elon Musk ca fiind manipulatorul number one, Trump îl bate detașat. Și o să continue să-l bată detașat. O să vedeți în clipul despre criptomonezi că un investitor, nu știm cine, nu știm cât de prieten cu Trump, a deschis un cont cu 2 ore înainte de a face Trump anunțul ăsta, a pus 100 de milioane, a shortat altcoinuri și a câștigat după 2 ore 192 de milioane. Frumos, nu?
Dar asta e altă poveste. La piața cripto, care e total dereglementată, vom ajunge în celălalt clip. Acum se pune problema ce putem face în bursă. Să ne apucăm să cumpărăm, că avem această corecție, să lăsăm corecția încă o săptămână, două, dar va rezista ea încă o săptămână, două. Deja foarte mulți spun buy the dip. Mai mult, au apărut tot felul de articole pe CNBC care ne spun cumpărați ceea ce e oversold. Leve, hoteluri. Sau Match.com, că tot am vorbit de Tinder. Match.com este firma care deține Tinder. Și vezi, domne, în urma tarifelor lui Trump este oversold. Pentru că RSI-ul, că iar începem prostiile de analiză tehnică, RSI-ul la 14 zile a coborât sub 30. Cumpărați-l cu ambele mâini. Nu îl cumpărați, oameni buni, lăsați analiza tehnică. Că dacă Trump chiar pune pe 1 noiembrie taxele astea de 100% la chinezi și cumva nu se mai întâlnește la sfârșitul octombrie cu președintele Xi, o să avem 5800 la sfârșitul octombrie pe S&P, dacă nu chiar 5600. Așa că o zi de scădere nu înseamnă că mâine crește la loc. E posibil. Lucrul ăsta s-a mai întâmplat de nenumărate ori anul ăsta. Trump s-a răzgândit și la 2 zile după. Dar oare piața va fi ea dispusă să tot creadă aceste manipulări? Nu cumva încrederea investitorilor o să dispară? Și atunci o să facem o mică analiză. Există un ETF care cuprinde, lansat de BlackRock, care BAI se numește, care cuprinde cele mai mari firme din domeniul inteligenței artificiale, firme listate, între care, evident, 9% din banii acestui ETF, care are vreo 6 miliarde jumate investite, dar e la mare modă, a crescut din 21 octombrie până joi 36%, a căzut 5% vineri, dar nu cine știe ce. ETF-ul ăsta are 10% Nvidia, 9% Microsoft și așa mai departe. Toate până la Celestine. Adică nu există vreo firmă din... Chiar și Snowflake e prezent în investițiile de aici. Are investit în 45 de acțiuni. Alea mari sunt evident cu ponderea cea mai mare și merge ca făt frumos. A crescut în aprilie până acum de la 19 la 36. Aproape 100%. Frumos, nu? Foarte frumos. Numai că, dacă vreți, trebuie să vă uitați la AUM, Assets Under Management, pentru că la orice ETF avem numărul de unități de fond emise, ori prețul lor, plus cash-ul. Când acest cash crește, asta înseamnă că BlackRock, care manageruiește ETF-ul, vinde. Și a început să crească brusc de vineri, masiv. Adică dacă piața a scăzut, ETF-ul a scăzut cu 5%, pentru că foarte mulți dintre clienții deținătorii ETF-ului au vândut și valoarea totală a AUM-ului a scăzut cu 0,3 miliarde, cu 300 și ceva de milioane, problema e alta. Problema e că ei au vândut mai mult ca să aibă cash. Și când începem să strângem cash și când începem altceva, să luăm acel cash și să-l punem în ce? Păi refugiu a fost vineri aurul și mai ales TLT-urile, adică titlurile de stat. Am avut la 10 ani un moment în care ne-am apropiat de 4% dobânda la 10 ani, ceea ce ar fi fabulos, 4% fiind și dobânda la overnight. Dacă dobânda la 10 ani va deveni sub dobânda pe termen scurt, am inversat din nou ciclul dobânzilor. Și inversând ciclul dobânzilor, ne putem aștepta ca dobânzile pe termen scurt să rămână sus și alea pe termen lung să scadă. Chestie care nu e bună pentru piață și prevestește o corecție mai importantă.
Dar momentan nu suntem acolo, că dobânda e 4 și la 10 ani e 4,04. Deci suntem aproximativ egali. Ce mai vreau să vă spun? Că dacă urmăriți la acest BAI, Asset Under Management, AUM, zi de zi, veți vedea că dacă el continuă să scadă, există previziunea unei corecții mult mai mari. Dacă el va crește, atunci înseamnă că lumea a venit cu bani proaspeți. Dar dacă el scade, chiar dacă cash-ul crește, înseamnă că foarte mulți au ieșit și au vândut, la urma urmei, ca majoritatea celor care dețin acest ETF sunt în profit, mai puțin ăia care l-or fi cumpărat joi la maxime istorice, deci își pot permite să-l vândă. La fel și celelalte acțiuni. Marți, când eu o să fiu în avionul spre Canada, marți vom avea o zi foarte importantă. Pentru abonați, miercuri și joi vom face un Zoom și vom analiza cum dau rezultate băncile. Pentru că marți și miercuri avem rezultatele la JP Morgan, Goldman Sachs, Citigroup, Morgan Stanley miercuri, Bank of America tot miercuri, Wells Fargo marți. Deci tot sistemul bancar plus BlackRock ne va spune care este situația. Situația până acum e roză. Deci așteptați-vă la niște rezultate spectaculoase. Dar o piață care e în cădere și cumva vreo 2-3 cuvinte care să ne spună, știți, s-ar putea în 2026 să nu mai fie așa lapte și miere ca în 2025, ar putea duce la o corecție a sistemului bancar. Mai ales că sistemul bancar se bazează și a crescut și pe cele două tăieri de dobânzi pe care investitorii le dau sigure 100%, una la sfârșitul octombrie a Fedului și una în decembrie. Numai că la Fed situația e 10-9. Adică din cei intervievați, 10 vor 2 tăieri de dobânzi, 9 nu le vor. Și sunt foarte mulți care nu vor nicio tăiere de dobânzi, iar cei mai mulți vor maxim o tăiere de dobândă în decembrie. Ce se va întâmpla? Pune Trump tarife, crește inflația, nu se mai taie dobânzile sau ne liniștim, Trump renunță la chestia cu amenințarea cu 100% tarife, se duce și negociază cu Xi și așa mai departe. O să-mi spuneți, păi bine domnule, dar și Xi ăsta, cu 2 săptămâni înainte trebuia el să vină cu înăsprirea licențelor și cu limitarea exporturilor de metale rare, nu putea întâi să discute cu Trump și să negocieze și după aia să vină cu măsuri? Nu! Pentru că ăsta e stilul Trump și atunci chinezii, care sunt ei liniștiți, au învățat de la Trump cum să face. Eu îți dau cu barda înainte să vii, ca atunci la discuții, dacă vii, să spun, vezi, nu-ți mai dau cu barda, deci dăm și tu ceva. Pentru că stilul lui Trump care a fost? Înainte de a ne apuca de negocieri, eu te ameninț sau îți spun tarife mari, cum a făcut cu elvețienii. Vă aduceți aminte, cu elvețienii, au venit elvețienii la New York să se întâlnească a doua zi cu Trump. Și cu o zi înainte de întâlnirea programată între guvernul elvețian și Trump, Trump a anunțat tarife de 39% pentru toate importurile din Elveția. Elvețienii nu s-au mai dus la întâlnire, au luat avionul, s-au întors acasă. Și au început să pună și ei. În primul rând, nu mai cumpără avioane F-35, ceea ce le dă o gaură de vreo 10 miliarde la americani, care nu le vor mai vinde în Elveția, Elveția fiind un client serios și cu banii jos. Așa, și drept urmare au mai spus că toate medicamentele alea de cancer, chiar dacă Trump le pune 200% tarife, el nu le mai exportă deloc. Vedeți, sistemul ăsta de eu te chem să negociez, dar înainte de a veni la întâlnire te înjur de mamă, a început să prindă și la alții. Și chinezul a făcut exact ce face Trump de felul lui. Adică, înainte de întâlnirea din Coreea, a venit și a spus, uite, știi ceva? Metale rare mai puțin și cu licențe mai grele. Iar acum chinezul
va încerca exact ce face Trump, și anume divizarea aliaților occidentali. Dacă cumva la europeni le dă preferențial metale rare, Trump va lua foc. Tot sistemul ăsta cu amenințări, cu pumnul în masă, cu forță, nu funcționează foarte bine. Și vă spun un lucru. Ar fi bine să ne calmăm, ar fi bine ca liderii mondiali, decât să-și hiperbolizeze ego-ul, orgoliile și să fie aroganți, să încerce să fie un pic mai umili. Învățați de la chinezi. Xi nu iese să facă niciun fel de declarație, mai dă departamentul de comerț câte o chestie, nu se răzgândește. Nu uitați că până acum chinezii nu s-au răzgândit la nimic din ce au pus, dar nici n-au replicat. Adică nu e că Trump le-a pus tarife și ei au început să intre într-un război din ăsta comercial. Nu. Au răbdare. Răbdarea aia s-ar putea să premieze. Nu că aș fi de partea lor. Evident, sunt de partea occidentalilor și a lumii occidentale în care trăiesc. Dar chinezul este singurul dictator adevărat, are toată puterea, nu-l dă nimeni jos de acolo și are timp. Ceea ce Trump nu are timp. Că mandatul lui Trump în 2029 ianuarie a expirat. Bun, nu uitați, avem un curs și la Toronto, în Canada, pe 25 și 26, la Biserica Românilor din Canada, și avem și cursul de la Covasna pe 7 noiembrie. O să mai avem și niște cursuri la București. Nu uitați, a fost un mare succes ședința organizată de NetSpace, și anume întrebări și răspunsuri cu Cristian Sima, așa că o să mai fac și chestii din astea live. Până atunci, cu abonații o să mă întâlnesc atât în noaptea asta la deschidere la un Zoom programat acum, cât și joi din Canada, când vom analiza ce s-a întâmplat cu băncile marți și miercuri după ce au dat rezultatele. Toate bune!